Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Claudia și haideți să fim sănătoși împreună! Astăzi vom vorbi despre răceală și gripă, asemănări, deosebiri și vom dezminți câteva mituri. De multe ori, gripa este confundată cu răceala și invers. Ambele sunt infecții virale respiratorii și împart anumite simptome, cum ar fi tusea, dar sunt cauzate de virusuri diferite. Gripa debutează brusc și violent, se manifestă mult mai intens și poate conduce la complicații severe. Răceala și gripa sunt două din cele mai frecvente infecții respiratorii. Virusurile gripale și cele care determină răceala sunt foarte contagioase, transmițându-se cu ușurință de la un om la altul prin secrețiile care sunt eliminate atunci când cineva bolnav strănută, tușește sau vorbește. Cu toate că răcelile și gripa sunt frecvente iarna, ele nu sunt cauzate de vremea friguroasă. Faci răceală sau gripă deoarece te infectezi cu virusul gripal sau cu unul din cele peste 200 de virusuri respiratorii care determină răceala comună. Unii specialiști afirmă că virusurile specifice sezonului rece se răspândesc mai ușor iarna, iar alții că gerul usucă mucoasa nazală, favorizând multiplicarea virusurilor. Temperaturile scăzute din aceste luni ne fac să stăm mai mult în interior și astfel să fim în contact mai strâns unul cu celălalt. Haideți să vedem ce diferențe și ce asemănări sunt între răceală și gripă. Răceala are manifestări ușoare, gripa are însă simptome agresive. Există o singură excepție. Congestia nazală este mai puternică în cazul răcelilor decât în cazul gripei. Răceala are un debut lent, gripa are un debut brusc, agresiv. Când ești răcit, pacientul se confruntă cu stările de oboseală, strănut, tuse seacă sau productivă și nas înfundat sau rinoree. Gripa însă are un debut brusc, cu febră mare, este prezentă o stare de rău generală, o oboseală persistentă. Pacientul are migrene puternice, dureri musculare și osoase, dar și gât roșu. De regulă, febra durează între 3 și 5 zile. Demn de menționat este faptul că la gripă întotdeauna febra este mare, de peste 39-40 de grade Celsius. De fapt, specialiștii subliniază faptul că nu există gripă fără febră. Este adevărat că uneori și banala răceală poate fi însoțită de febră, dar nu cu valori mari și nu pentru perioade de câteva zile. Când facem febră, fie în cazul răcelii, dar și al gripei, dacă temperatura este foarte mare și avem treabă, putem lua antipiretice care să ne o scadă. În momentul în care răcim, organismul dezvoltă anticorpi care luptă cu boala și ne vindecă. Aceștia se dezvoltă mult mai rapid când temperatura organismului este crescută. Deci, dacă scădem rapid febra, nu facem altceva decât să lungim boala. În concluzie, febra este un semn bun. Și deși ne moleșește și nu ne simțim bine când temperatura corpului este crescută, bun ar fi să nu sărim rapid să o scădem. Răceala durează între 3 și 5 zile, maxim 10, și nu lasă niciun fel de sechele. Însă gripa poate dura între 5 și 15 zile, iar perioada de convalescență este semnificativ mai mare decât în cazurile de răceală. Poate să se ajungă și la o lună de convalescență în urma gripei. Răceala și gripa sunt tipuri de infecții localizate la nivelul căilor respiratorii superioare, ambele cauzate de virus. Până aici, cele două afecțiuni seamănă, deși în profunzime cele două sunt total diferite. Răceala este o infecție virală provocată de peste 200 de virusuri și care afectează mucoasa nazală, sinusurile, faringele și căile respiratorii. Pe de altă parte, gripa este mult mai agresivă ca manifestare, fiind provocată de virusul gripal, care se poate manifesta ca o infecție a plămânilor și a căilor respiratorii. O altă asemănare a celor două afecțiuni este că atât răceala cât și gripa sunt boli care, dacă sunt tratate corect, nu ar trebui să ducă la complicații. Însă, atunci când nu este administrat tratamentul potrivit sau când imunitatea organismului este scăzută, se pot agrava dând naștere unor probleme grave de sănătate. Și răceala se poate suprainfecta cu o infecție bacteriană, la fel cum și gripa poate duce la complicații precum este pneumonia, bronșita sau alte infecții bacteriene, cazuri în care medicul va prescrie antibiotic.
Atenție! Când nu există complicații, atât în cazul răcelilor cât și a gripei, nu se prescriu antibiotice. Ambele fiind infecții virale, antibioticul nu are cum să ajute. Acesta este prescris de medic numai în cazul unei infecții bacteriene asociate lor. Haideți să vedem ce remedii naturale pot ameliora simptomele de răceală și gripă. Uleiul de oregano. Încă din cele mai vechi timpuri, extractul de oregano este un remediu de ajutor în cazul problemelor respiratorii, precum răceală, gripă, bronșită, dureri de gât, tuse. Este un bun adjuvant în cazul gripei, deoarece duce la apariția transpirației și implicit la scăderea febrei. Rădăcina de ghimbir. Aceasta ajută la combaterea stării de greață care este asociată stărilor gripale. Poți cumpăra rădăcină de ghimbir sub formă de capsule sau extracte de la magazinele cu profil naturist. Dar îți poți face și un ceai de ghimbir care este la fel de benefic ca și capsulele în cazul gripei. Zincul. Sunt studii care susțin că zincul este un mineral esențial care poate contribui la stoparea înmulțirii virusurilor dacă este luat în primele 24 de ore de la contactarea gripei. Cu toate acestea, zincul nu poate preveni îmbolnăvirea. Bea ceai de tei și soc. Un alt remediu natural de ajutor în cazul gripei este ceaiul cald din flori de tei și de soc, în care ideal este să adaugi, după ce s-a răcit, 2 lingurițe de miere și zeamă de lămâie. Ceaiul de busuioc este și el recunoscut de ani de zile pentru beneficiile pe care le aduce unui bolnav de gripă. Busuiocul este renumit pentru proprietățile sale antiseptice și expectorante. Adaugă miere în ceaiul de busuioc și bea 2 căni pe zi. Uleiul esențial de eucalipt. Acesta poate fi un real ajutor în cazul gripei și răcelii. Trebuie doar să pui într-un litru de apă fiartă 6 picături de ulei esențial de eucalipt, amestecă bine și apoi fă inhalații o dată pe zi pentru 5 minute. De asemenea, de ajutor îți sunt tinctura de propolis, lăptișorul de matcă și polenul. Înainte de a le lua, întreabă însă farmacistul sau medicul. Nu trebuie apelat la antibiotice nici în cazul răcelii, nici în cazul gripei. Acestea trebuie administrate numai la recomandarea medicului, fiind prescrise pentru a trata complicațiile gripei și nu gripa în sine. Antibioticele nu vor vindeca infecția virală, nu vor preveni transmiterea bolii la ceilalți și nici nu vor face să te simți mai bine. În plus, administrarea de antibiotic atunci când ai o infecție virală poate face mai mult rău decât bine. Ori de câte ori luăm un antibiotic, bacteriile, care în mod normal se găsesc în organismul nostru, pe piele, în intestin, la nivelul gurii și al nasului, pot deveni rezistente la antibiotic, iar acest lucru face ca ulterior tratamentul să devină dificil, iar uneori chiar imposibil, deoarece antibioticele uzuale nu pot trata infecțiile cu bacterii rezistente. Măsuri de prevenire a răcelilor și gripelor. Răceala poate fi prevenită prin adoptarea unor măsuri simple care au la bază spălatul pe mâini cu apă și săpun, dar și evitarea contactului cu persoanele bolnave sau suprafețe infectate. La fel ca în cazul copiilor, experții recomandă și adulților să nu-și atingă fața cu mâinile. Ajută și consumul de alimente care au un conținut bogat în vitamina C, cum sunt fructele, citrice, căpșuni, papaya și legume, brocoli, ardei gras, conopidă, cale. La gripă, vaccinul antigripal este cea mai bună protecție împotriva ei. Măsurile de prevenție a răcelii sunt benefice și în cazul gripei, însă cea mai bună protecție este oferită de vaccinul antigripal, recomandat anual tuturor persoanelor vulnerabile, începând cu vârsta de 6 luni. Acum haideți să vorbim despre câteva mituri, adică lucruri neadevărate. Dacă nu te îmbraci gros, poți răci. Este un mit. Cu toate că răcelile și gripa sunt frecvente iarna, ele nu sunt cauzate de vremea friguroasă. Faci răceală sau gripă deoarece te infectezi cu virusul gripal sau cu unul din cele peste 200 de virusuri respiratorii care determină răceala comună. Un alt mit: bărbații și femeile resimt gerul la aceeași temperatură. Ai observat că mâinile și picioarele femeilor se răcesc mai repede decât în cazul bărbaților? Acest lucru are legătură cu faptul că temperatura exterioară la care corpul femeilor și al bărbaților începe să conserve căldura variază cu aproape 3 grade Celsius. Când temperatura din mediu scade până la un anumit grad, corpul începe să păstreze căldura prin scăderea fluxului sanguin la nivelul mâinilor și picioarelor, ceea ce duce la răcirea lor.
pentru bărbați aceasta înseamnă 21 de grade Celsius, iar pentru femei 19-20 de grade Celsius. Încă un mit, cea mai mare parte a căldurii corporale se pierde la nivelul capului. Poți pierde căldură la nivelul capului în aceeași măsură ca în oricare parte a corpului expusă la frig. Într-un studiu din 2008, apărut în British Medical Journal, se arată că pierderea de căldură la nivelul capului este aproape de 10%. Depinde și de cât păr ai la nivelul capului și de cât efort vei face afară. Deci, nu ieși iarna din casă doar cu căciula, ca protecție împotriva frigului, poartă fular, mănuși, geacă și încălțăminte călduroasă. De asemenea, este bine să știi că în cazul copiilor, raportul dintre cap și corp este mai mare decât în cazul unui adult. Copiii pierd proporțional mai multă căldură la nivelul capului, ca urmare, cu atât mai importante sunt căciulile în cazul lor. Alt mit, alcoolul îți ține de cald. Consumul de alcool te poate încălzi pentru că accelerează circulația sângelui la suprafața pielii, dar, de fapt, vasele de sânge se dilată, ceea ce te va face să simți cald doar pentru câteva secunde, însă ceea ce se întâmplă este de fapt pierderea mai rapidă a căldurii. Consumul de alcool scade iarna, de asemenea, procesul natural de apariție a frisoanelor, contracții musculare care produc căldura, dar cea mai rea parte a consumului de alcool este că afectează judecata. Alergiile dispar iarna. Răceala este însoțită de manifestări precum nasul înfundat, dar acest simptom poate fi datorat și unei alergii. Acarienii din praful de casă, mucegaiurile și părul de animale pot fi încă o problemă dacă animalele de companie sunt ținute în casă, mai ales dacă nu se deschid ferestrele, ceea ce afectează calitatea aerului. Simptomele alergiei îți pot da impresia că ai o infecție a sinusurilor care nu mai trece. Temperaturile scăzute cauzează pierderea părului. Temperaturile scăzute nu înseamnă o mărire a ratei căderii părului. De fapt, vremea mai rece poate crește producția numărului firelor de păr ale unei persoane, potrivit centrului Chloe pentru refacerea părului. Așa cum iarna câinii pot avea o blană mai groasă, la fel și oamenii pot avea un păr mai bogat care îi ajută să își mențină căldura. Vitamina C vindecă răceala. Este pe jumătate adevărat. Vitamina C are efecte antivirale, iar studiile au arătat că poate reduce severitatea și durata răcelii și a gripei dacă este administrată în cantități suficiente. Alimentele bogate în vitamina C ajută la întărirea sistemului imunitar, care te protejează de îmbolnăvire. Alt mit este acela care spune că trebuie să hrănim febra și să înfomătăm răceala. Este foarte puțin probabil ca un doctor să îți sugereze să nu mănânci când ești bolnav. Corpul lucrează pentru a se reface și are nevoie de toată energia pe care o poate obține din alimente, dar dintr-o sursă bună. Are nevoie de ingredientul potrivit pentru a lupta cu boala și pentru a-ți întări imunitatea, iar acest lucru nu înseamnă mai multe calorii. Mănâncă ceva ușor și hidratează-te suficient. Eu vă mulțumesc pentru astăzi. Dacă vreți să gătiți alături de mine, intrați pe canalul Mâncare cu Savoare. Dacă vreți să și croșetați cu mine, dați o raită și pe canalul Crochet Your Life. Să vă fie cu folos și vă urez din suflet să fiți sănătoși!